Se foloseau voievozii români de nomazii locali turanici din punct de vedere militar? Foarte probabil da, însă exemple concrete în acest sens nu avem. Însă, de ce nu? Însă, apropo, nu numai țiganii erau robi sau înrobiți în țările române, ci și bulgarii și tătarii deopotrivă. Probabil că bulgarii se referă la bulgarii veniți din stepa ucraineană, cum am spus, i-au migrat de pe Volga la sudul Dunării și nefiind inițial creștinați, s-au încetățenit ca un fel de paria în societate. Deci, fiind robi, e mai puțin probabil să fi fost folosiți în scopul militar, însă, în caz de urgență, așa cum ne relatează povestirile germane despre Vlad Țepeș, spre exemplu, da, este posibil, deși este mai puțin probabil, este în continuare posibil să fi fost folosiți în operațiuni militare. În privința nomazilor care nu erau înrobiți, pentru că trebuie să fie existat și aceștia, ca structură socială sau ca etnici în formațiunile statale sau politico-statale Moldenia și Moldova, mă refer aici la cumani în special, păi nu știm mai exact cum și cât de repede au fost asimilați cumanii din Cumania Neagră, adică de la curbura exterioară a Carpaților în zona Milcovului. Cert este că până în secolul XV, această, și chiar XVI aș îndrăzni să spun, această zonă a României nu prea este prezentă în documente. Asta ne indică nouă că voievozii de la Târgoviște și de la Suceava nu prea controlau această zonă sau nu prea aveau prea multă prezență politică în această regiune. Deci să înțelegem de aici că cumanii, deși au pierdut mult din puterea lor politică și militară, au fost subordonați unei dintre acestui voievozi, pur și simplu nu știm, nu putem decât să speculăm. Dacă ei au fost forțați să presteze servicii militare în armatele muntene ori moldovenești, iarăși nu putem să știm, deși este, da, posibil. Însă, cum am spus, lipsa documentelor de cancelare care să menționeze aceste regiuni înainte de secolul XV, a doua parte a secolului XV, par să ne indice că voievozii nu prea aveau vreo influență în aceste zone.